Mi-ai dat mesaj că vrei să vorbim. Da. Plec la muncă și... Nu-mi place că suntem certați. Nu vreau să rămânem așa. Și îmi pare rău pentru... Îți pare rău? Dar cu ce ai greșit? Dar de ce îmi sună întrebare capcana asta? Petru, vreau doar să știu ce crezi despre mine. Lia, te iert. E ok. Serios, îți jur că nu e nicio problemă că ai fost cu altcineva. Petru, tu ai uitat prima noapte în care am fost împreună? Nu. Ți-am spus că ai fost primul bărbat din viața mea. Chiar crezi că te-aș fi mințit cu așa ceva? Nu, doar că mă gândesc că poate ați ieșit și voi de câteva ori și ați... Mă rog, până la urmă e ok. Că nici eu nu ți-am zis de Alice și cumva suntem kids. Deci asta era. Asta era, tu te simți prost pentru ce s-a întâmplat cu Alice și vrei să nu te mai simți prost. Ok, Petru, dacă asta vrei, crede-mă că ești absolvit de orice vină. Poți să dormi mai bine noaptea. Nu, stai, ascultă-mă. Eu nu mă mai recunosc. Efectiv, nu mă mai recunosc de când te-am cunoscut. Până înainte mă gândeam doar la afaceri, doar la circuit. Acum mă gândesc doar la tine. Ești incredibil. Eu? De ce? Pentru că nu știu cum reușești să mă faci când să te iubesc, când să te urăsc așa de la o secundă la alta. Deci mă iubești? Mă iubești? Du la muncă. O să ne vedem diseară și o să lămurim tot. De-abia aștept să vedem diseară. Să mă gândesc toată ziua la tine. Și eu la tine. Deep inside, you found the reds, golds are the sort to hide.